A rămas fără ghele, mămișoara mea, aia tânără. Părinții mei ăia buni, părinții mei ăia care nu i-a vorbit niciun cuvânt rău. Mi-a lăsat pământ și-i pomenesc, care trăiesc și eu după urma lor, care ei ducea îi ducea la primărie și zicea cheamurilor, de lăsa mamă de mă hrănesc și eu, mămâșoara aia mea scumpă. Doamne, Doamne, oameni care nu știu glasul, nu știu mila, nu știu vocea mămicuțu, că a rămas fără tine de la 36 de ani. Mămișoara mea, nu vreau nimica, mămișoara mea, vreau să trăiesc, să văd și eu mama cu glasul și cu miloștenie. Da, mamă, eu nu v-am urât și beau la voi. Mamă, că e lăsat pământ și mă hrănesc și eu. Tare e mai el de voi. Mămișoara mea tânără, aia de 36 de ani, care ți-ai dat viața, mămicuță, mai chinil făceai, și aveam și noi altă soartă pe lume. Doamne!